Seria Regăsirea puterii interioare, loialitatea greșită. Episodul 3. Loialitatea față de durere. De ce ne întoarcem mereu acolo unde am fost răniți? Există o parte din noi care se întoarce obsesiv la locurile unde a suferit. O parte care repetă drumuri vechi, oameni vechi, dinamici vechi, chiar dacă știm că ne vor răni din nou. Nu pentru că suntem slabi, nu pentru că nu avem opțiuni, nu pentru că nu merităm mai mult, ci pentru că durerea aceea a devenit familiară, iar familiarul, oricât de toxic, pare mai sigur decât necunoscutul. Ne întoarcem la durere pentru că acolo am învățat ce înseamnă acasă. Pentru unii acasă nu a fost un loc al liniștii, ci un loc al tensiunii, un loc al încălcitului emoțional, un loc cu dragoste amestecată cu teamă, un loc cu apropiere amestecată cu respingere, un loc în care nu știai ce primești în fiecare zi. Așa se formează tiparul: durerea egal normalitate, haosul egal iubire, lipsa egal familiaritate, confuzia egal conexiune. De aceea, când întâlnești oameni care te rănesc, nu te simți în pericol, te simți acasă. Durerea devine limbaj și îl cauți fără să știi. Ne întoarcem la durere pentru că acolo am primit atenție. Mulți nu au primit iubire constantă, dar au primit atenție în momentele de durere. Când plângeai, te observau, când sufereai, veneau lângă tine. Când te smulgeai din tine, te validau. Așa ai învățat că durerea aduce apropiere, durerea aduce conexiune, durerea aduce iubire. Și atunci cauți relații în care durerea există pentru că acolo ai fost văzut prima dată. Ne întoarcem la durere pentru că mintea preferă ce cunoaște, nu ce e sănătos. Mintea este un mecanism de supraviețuire, nu de fericire. Ea păstrează tiparele familiare pentru că familiarul pare sigur. De aceea alegi același tip de partener, repeți aceleași dinamici, reiei de relații terminate, intri în legături care te rănesc, cauți oameni imposibili, rămâi acolo unde nu e reciprocitate. Nu pentru că vrei durere, ci pentru că mintea spune: aici știu cum funcționează, aici știu ce aștept, aici nu sunt surprize. Dar sufletul suferă în tăcere. Ne întoarcem la durere din loialitate față de sinele nostru rănit. Există o parte din tine care a trăit o durere atât de intensă încât a devenit identitate. Acea parte spune: nu pot renunța la ce m-a format. Durerea aceasta m-a făcut puternic. Aici m-am definit, aici am simțit intens. Și așa a ajuns să fii loial suferinței vechi, versiunilor tale traumatizate, identităților construite în durere, durerii care te-a făcut să supraviețuiești. Dar nu tot ce te-a format trebuie păstrat. Unele lucruri trebuie eliberate. Ne întoarcem la durere pentru că nu credem că putem primi altceva. Aceasta este rădăcina profundă. Nu merit mai mult. Asta e iubirea pentru mine. Mai bine rămân aici decât să pierd totul. Nu știu cum arată iubirea sănătoasă. Nu mă văd într-o altă poveste. Când valoarea de sine e rănită, alegerile tale devin loiale durerii. Când începi să te vindeci, alegerile tale devin loiale adevărului tău. Adevărul final: nu te întorci la durere pentru că o vrei, te întorci pentru că te-a învățat cine ești, dar nu ești durerea ta, nu ești trecutul tău, nu ești rănile tale și nu ești obligat să rămâi loial unui loc în care sufletul tău nu mai poate respira. Loialitatea adevărată nu este față de durere, ci față de vindecare, față de viața care te cheamă mai departe, față de tine, versiunea care vrea libertate.